Slăvit să fie Domnul! Aș vrea să ne ridicăm, să citim câteva versete, unde Apostolul Pavel spune așa, căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința, de acum așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Amin. Amin. Vă rugăm să reocupați locurile. Spun ca apostolii de altă dată, este bine să fim aici. Amin. Pentru că pe lângă părtășia noastră este prezența Domnului Iisus. Și lucrul acesta ne mângâie inimile. Într-o vreme așa de confuză, tot felul de evenimente, COVID, non-COVID, mască, fără mască, cu vaccin, fără vaccin, cu siguranța zilei de mâine sau nesiguranță, cu școli închise sau deschise, am cântat o cântare. Când vom intra pe atale, porți de aur. Ce ne-am face noi fără nădejdea aceasta? Ce ne-am face noi fără speranța aceasta? Dar mulțumim Domnului cu pusul în inimile noastre. Frații au început să vorbească de venirea Domnului Iisus, de pregătirea care trebuie să o avem în întâmpinarea acestui mare eveniment. Și atunci m-am dus și eu cu gândul la versetul acesta în care Apostolul Pavel spunea căci eu sunt gata. În întâmpinarea și întâlnirea cu Domnul, Pavel spunea, eu sunt gata. Cât n-aș da să fie asta exclamația mea. Dar câteodată mă uit în viața mea și spun, Doamne, nu sunt chiar gata. Așa de mult depinde îndurarea lui Dumnezeu. Tu ești gata? Tu ești gata? Ori procesez mai greu eu evenimentele prin care am trecut, ori am fost mai mult implicat sentimental, dar port în gândurile mele câteva evenimente trecute care mi-au pus întrebarea asta în mod serios. Dragoș, ești gata? Nu mai departe decât acum două săptămâni, cred, fiind între Oradea și Cluj, programat la niște evanghelizări, mă sună soția, îmi spune, Dragoș, unde ești? De la Cluj la Oradea, trebuia să mă întorc, vezi, mergi în ce să nu pățești și tu ceva. Și am spus, dar cine o mai pățit, măi? Păi fratele Liviu, la noi un frate, 41 de ani, soția 36, cu 5 copii parcă, mergea de la noi din sat, dar fratele prieten cu mine. Și ne-am vizitat și băiatul meu a lucrat toată vara la el, că el avea o muncă în construcție. Mergeam spre București, ca să nu meargă singur, a luat un băiat de-a lui sora, lui de corp, un băiat de 18 ani, tot Liviu îl cheamă. Și dincolo de Urziceni, la Movilița, din sens opus, venea o mașină, șoferul a dormit la volan, în mașina aceea erau 4, în mașina asta noastră erau 2, s-au lovit frontal, accident cu 6 morți. Și l-am luat pe Liviu nostru, ăla de 41 de ani, în comitetul adunării, l-am luat pe Liviu celălalt de 18 ani și i-am pus în adunare. Liviu ăla de 18 ani, tocmai încheiase legământ cu Domnul, era un băiat deosebit. La noi de ani de zile, de când mă știu, miercuri avem zi de post în adunare. Și cineva îmi spunea, Liviu, nu a lipsit acum în ultimul an, de-a fost iarnă, la nicio zi de post. Avea ore, se învoia, aranja cu colegii, dar el la toate zilele de post, un băiat la 18 ani, nu era niciodată absent. El totdeauna era. Eu cred că el era pregătit pentru asta. Și atunci eu m-am gândit, dacă în locul lor, și eu circul tare mult circul, eram eu, eram gata. Că în drumul acela care am făcut eu spre Oradea, a rugat adunarea și a spus, fraților, am un drum foarte lung și acum noi suntem în drum spre Oltenia.
în zilele care urmează. Și ne-am oprit aici la dumneavoastră de dragul păstorului dumneavoastră care ne-a invitat. Și a spus la frate, măi rugați-vă și pentru mine, din îngerii ocrotitori care are Dumnezeu, să pun unul și în dreptul meu. Amin. Dar un băiet de la cor se lipește de băietul meu și spune, după cum conduce tatul, trebuie o ceată mare de îngeri la el. Noi fi eu șofer foarte bun, dar nu conduc nici rău. Dar când veneam acum spre casă, atunci cu evenimentul, am vorbit cu frații, frații mi-au spus, Dragoș, du-te acasă, las că o să ne întâlnim noi. Am reprogramat întâlnirile. La Vatra Dorne, când treci calea ferată, în loc să ocolesc cu arul ăla și să o iau așa, 12:30 noapte, afară plouă, am luat un pic mai înainte, pe contrasens. Și în fața mea a venit un tir mare și mă blița și avea o trompetă puternică, o oprit el, am oprit și eu. Și el îmi făcea din cabină. Da, ăsta și eu. Și-am trecut pe lângă el, aveam stație de colegul. Eu pe aici am trecut de sute de ori, nu știu de ce am luat-o. El spune, mulțumesc la Dumnezeu, măi, că n-am avut viteză mare. Și m-am dus înapoi acasă. E bun să ne ocrotească îngerii, Domnul. Amin. Dar pe noi de aici mergem înapoi la o noapte de veche, mâine plecăm în Oltenia. Nu-i bine să avem un înger? O să vă rugați pentru noi? Dar și noi ne rugăm pentru voi. Dincolo de evenimentele astea și rugăciunile împrumutate, rămâne pentru mine întrebarea. Sunt gata? Că eu am așezat viața noastră între rutină și surpriză. Eu 35 de ani am lucrat într-un singur loc. Am ieșit la pensie, acum lucrez în alt loc. 35 de ani, un program care îl știam pe de rost. Eu mă gândeam, pentru că eu am fost mecanic locomotivă, la un moment dat, după aia m-am mutat alte slujbe în calea ferată, era un pic divers totuși. Dar mă gândeam că avem o grămadă de surori care lucrau la croitorii, la bandă, se spunea. Și 8 ore trăgeau o singură căsătură. 8 ore. Alții lucrau la străduință, la fabrica de păpuci. 8 ore îmi spunea un văr de-al meu, ce faci, mă? Eu bat tocuri. 8 ore bat călcâi la pantofi. Nu-i plictisător? Cum e meseria asta? Sunt și între voi oameni care se trezesc dimineața fără ceas. N-au nevoie de ceas. La ora fixă s-au trezit, aceleași obiceiuri, aceleași tabieturi, nu știu, rugăciunea, o face, nu o face, cafea, o bea, nu o bea, elev care pleacă la școală ani de zile, fug la bus cu ghiozdanul în spate, au un program de rutină. Tâmplarul se duce la el în atelier, pornește abricul și geluiește scândul. Contabilul duce în birou, deschide calculatorul și stă cu capul în cifre acolo, 8 ore. Avem obicei să venim la adunare, dar să e un obicei bun, îl încurajăm. Multe lucruri le facem din obicei, dar câteodată viața asta noastră monotonă, chiar plictisitoare, se intersectează cu surprize, cu evenimente ce nu le-am programat, nu ne-am așteptat, poate nici nu ne-am dorit, dar ele trec așa prin viața noastră. Ei, pentru evenimentele astea surprize, suntem pregătiți? Biblia are o formulă pentru evenimentele astea zicând deodată. Deodată. Pentru acest deodată care îl trăiești un Petroșan, ești pregătită? Știți, vorbește Scriptura de un om care avea mai mulți copii. Copiii trăiau bine, se adunau împreună, făceau câte o masă de dragoste. Iov la poarta cetății, un patriarh respectat, înțelept. Când Iov începea să vorbească, toți puneau mâna la gură, nu cumva să bage peste Iov. Atâta înțelepciune. Și vine o slugă fugând. Iov capitolul 1, cât versetul 19, spune, copiii tăi erau într-o casă și deodată a venit un vânt din răsărit, din pustiu, a prăbușit casa și a murit toți. Deodată a venit vântul ăsta. Dar dacă la tine vine așa un vânt în casa ta deodată, peste rutina ta, peste obiceiurile tale, ești pregătit pentru acest deodată? La noi, frate, fratele lui Vasilică, e păstor la noi,
povestea că în Londra era un patron, avea multe șantieri, mulți oameni și un bun administrator. Fiindcă avea bani, sponsorizase și pe la doctor, într-o dimineață îl duce la doctor de familie și îi spune: domn doctor, urgent, am așa, mă simt inconfortabil, am aici ceva așa într-o parte, am oameni în mașină, nici n-am oprit motorul, ca nu le fie fric. Uite-te un pic la mine. Și doctorul s-a uitat la el, un pic așa, și spune ochelarii, spune: auzi, domnul meu, du-te în parcare și oprește mașina. Vrem să vorbim ceva. Dar și ceva grav? Hai, te rog. Ăla se duce, oprește, băi, așteptați-mă că vin. Și doctorul îi spune: suntem bărbați. După ce văd eu, dar trebuie să facem toate analizele. Dumitale, ai un cancer galopant. Și îmi spunea fratele Dragoș, în câteva săptămâni a fost în pământ. Ăla care n-avea timp să oprească motorul în parcare, în câteva săptămâni, îngropat. O venit deodată. Eu sunt gata, spunea apostolul Pavel. Și eu mă gândesc la această expresie, deodată. Matei 8:24. S-a suit în corabie pe lacul Genezaret și acolo spune: deodată s-a pornit o mare furtună. Nu a fost anunțată cu 3 zile, deodată s-a stârnit o mare furtună. Dacă în casa ta se stârnește o mare furtună, ești gata? Dacă viața ta asta obișnuită de zi cu zi e intersectată de anumite surprize, evenimente la care nu ne așteptăm, ce vom face? Nu vreau să predic mult, că timpul deja e expirat. Dar spune Galateni 6:1. Fraților, dacă cineva a căzut deodată într-o greșeală, probabil aici se vor referă la o cădere din pocăință, la un păcat, la o imoralitate, la un păcat doctrinar. Dar eu spun, dar dacă aplicăm versetul ăsta în mod fizic, ce facem? La noi în adunare este un prieten bun de-al meu, care îngrijește de adunare, bun electrician, mi-a lucrat și mie la casă când am făcut casa, și în orașul Suceava, la un transformator de curent, are acolo un geam și niște băieți răi o spart sticlă la geam. Și spune șeful: domn Gărel, tu te ia măsură la sticlă, ce e, trebuie să punem altă sticlă, că e protecția muncii. El se duce cu un prieten, pune o scară de aluminiu pe transformator, n-avea ruletă la el. Dar fiind electrician, a scos o sârmă din buzunar și o măsurat. Lățimea, lungimea, și cum măsura capătul la sârmă fiind mai lung, a intrat în transformator și l-a curentat. A trecut curentul prin el, cum era pe genunchi pe scară, a ieșit curentul prin genunchi, a făcut 2 găuri, a căzut jos. O asistentă trecea pe acolo, i-a scos limba, că și-a fost înghițit limba, și prietenul ăsta al nostru, m-am dus la Iași, 21 de zile a stat în comă. Nu știu nimic de el. Dar el nu s-a dus la spitalul din Iași, nu și-a luat pijamale cu el, nu și-a luat nimic. El s-a dus la lucru ca în tătă dimineața. Și deodată a făcut o greșeală. Ce greu se face să cazi într-o greșeală, chiar profesional vorbind. Și știu că atunci adunarea noastră s-a rugat, ne-am adunat în casa de rugăciuni 2 săptămâni. Și am ținut post și rugăciuni. Și după 2 săptămâni s-a ridicat un frate și a spus: frate Samuel, ce cu Viorela matale? Și el spune: eu n-am să vă plătesc atâtea zile de lucru, că era adunarea aproape plină. Dar Viorela meu e tot în comă. Și atunci frate a spus: băi, hai încă 1 săptămână. Și după 3 săptămâni de post și rugăciuni, Viorela și-a revenit din comă. Am fost la spital la ea și am făcut ungerea. Lăcrămioara, nevasta, era acolo și când m-a văzut, a început a plânge. Zice: măi, și-a revenit, dar s-a uitat la mine și m-a întrebat: tu cine ești? Nevasta lui. Avea 2 copii care stăteau la picioare, că el atât a avut. Bine, băiatul lui, la 18 ani, a murit. S-a îmbolnăvit și a murit. Dar s-a uitat la copii și a spus: dar ei ce sunt? Ei de ce au venit la mine? Eu spune: măi, Viorel, ăștia sunt copiii, nu știu. O pierdut memoria, cu totul. Și l-a dus acasă și el m-a întrebat: dar unde m-ați adus aici? Casa el a făcut-o. Și eu mă gândeam, deodată, a făcut o greșeală la serviciu. Dumnezeu l-a vindecat, acum îngrijește de casa de adunare și predică Evanghelia. Că Dumnezeu i-a făcut bine.
Dar mi-aduc aminte de agitația, din adunare, din toate neamurile și familie, ce se întâmplă. Cum a venit deodată? Și eu spun, așez viața între rutină și surpriză. Rutina știm ce, obiceiurile avem noi, dar surpriza asta care poate veni până la noapte, sau surpriza care poate veni mâine, eu vă întreb, suntem gata? Petru spunea în epistola sa, capitolul 1, versetul 14, că dezbrăcarea de cortul acesta pământesc se va face deodată, cum m-a arătat și Domnul meu, învățătorul. Nu știm cum murim, dar suntem gata? Întreb. Exact joia trecută, acum o săptămână, la amiază, eram la o mormântare. În biserica din Bivolărie, eram la o mormântare și am întrebat, câți ani are sora? El îmi spune... Păi socotește, născut în 1920, adică are 101 an și 6 luni. Și eu mă gândeam, am întrebat, dar de cât timp e pocăită? Din copilărie. Păi născut în... Și eu mă gândeam, măi, 100 de ani de pocăință, e mult? Eu am și eu peste 60 de ani de când sunt pocăit. E mult sau e puțin? Și spun, mă, dacă nici în 100 de ani femeia asta nu-i gata... Când? Dar am spus despre mine, dacă în 60 și ceva de ani, născut și eu în pocăință, încă nu sunt gata, când o-i fi gata? Dar tu ești gata? Am întrebat, dar cum a fost pocăință la sora asta? Și păstorul de acolo spunea, măi, a fost foarte pocăită, familie bună, copii pocăiți, foarte lucidă. Și că anul trecut, când împlinea 100 de ani, am fost la ea cu cina Domnului și era foarte lucidă, foarte coerentă, vorbea frumos. Dar cum vorbea cu noi, deodată se oprește, spune, eu nu fac niciun fel de prăjituri. Și pe zi că spune, mă uita la ea, ce o deraiat și cu dânsa. Nu, frate, eu nu fac niciun fel de prăjituri. Și spune, sora, dar despre ce prăjituri vorba? Ei, săptămâna viitoare împlinesc 100 de ani, ca să era așa. Și a spus că vine de la primărie să îmi dea o felicitare. Și o nepoată mi-a spus, bunica, fă ceva prăjituri. Dar eu nu fac prăjituri, cu 100 de ani eu n-am ținut o nomastică. Și nu țin o nomastică nici acum, eu nu fac prăjituri. Și frate, a început a râde, a spus, bine măi că nu ții o nomastică, măi. Că la pocăiți nu sunt probleme din astea, nu? Dumnezeu să ne dea pocăința. Frații mei, așezăm viața între rutină și surprize. Și întrebarea mea o pun, suntem gata de surprize? Pavel când face afirmația asta, el a verificat un pic relația lui cu Dumnezeu. Și a spus așa, m-am luptat lupta cea bună, am păzit credința, mi-am isprăvit alergarea. În relația ta cu Dumnezeu, trăirea ta, numai tu o știi, eu nu o știu. Poate veni Domnul la noapte? Putem pleca acum? Pavel se raportează la slujba lui, că un om nu moare când vrea el. Odată un om a vrut să moară și a făcut o rugăciune, a spus, Doamne, nu sunt mai bun decât părinții mei, ia-mi viața, vreau să mor. Ilie, eu vă întreb, a murit Ilie atunci? Când a vrut el, n-a murit. Dar altă dată o femeie îi spune să mă pedepsească zeii cu teta sprime dacă nu omor mâine pe Ilie. Alții au vrut să moară. O murit Ilie atunci? Nu. Vine un alt verset și spune când Domnul a vrut să răpească pe Ilie, știți întâmplarea mai departe. Măi, noi nu murim când vrem noi, nici când vreau dușmanii noștri, noi plecăm de aici când vrea Dumnezeu. Dar Ilie, înainte de a fi răpit, a avut o problemă cu slujba. Ungel pe ăla împărat, ungel pe ăla împărat în locul lui și probabil că cel mai greu i-a fost și ungel pe Elisei ca proroc în locul tău. Eu particip la multe ordinări. Așa acum slujesc Domnului cu asta. Nu știu, la anul ăsta cât am ordinat păstori, n-am pus pe nimeni în locul meu. Când îi pun în loc la altul, nu-i greu. Dar dacă mi-ar spune Domnul Dragoș în locul tău, nu știu cum am să fac atunci. Ei, dar Ilie și-a rezolvat problema slujbei. Eu vă întreb, raportând la slujba care o aveți în adunare, puteți pleca în seara asta, ați terminat?
Știți că ispravnicul nu avea voie să aibă restanță? Că nu știi la ce strajă vine Domnul, la a doua, la a treia, dar când vine trebuie să fii gata. Să nu ai restanță în slujire. Psalmul 108, versetul 1. Gata mi-este inima să cânte. Măi, dacă ai cântat toată viața, ați terminat de cântat toate cântările? Hai să le terminăm, fraților. Nu rămânem restanți. Am gătat de spus la oameni nepocăiți din cuvântul Domnului tot ce trebuie spus? Că tot anul ăsta la noi a murit un presbiter din adunare, un bun tovarăș de slujbă, la 51 de ani, parcă, au rămas 11 copii orfani. Și au venit acolo o mulțime mare și corul Bucovina și erau poate 10 păstori care să predice. Dar s-a ridicat primul și a spus, fraților, Pavel când s-a întâlnit cu presbiteri acolo, la Milet cu presbiteri din Efes, a spus, nu m-am ferit să vă spun tot ce era de folos. Doar Pavel a fost în cer, avea ce povesti de galaxii, de civilizații, de extraterestri, de ce e acolo. Dar el nu asta le-a spus, le-a spus ce era de folos. Și s-au adresat tovarășelor de lucru, au spus, frați păstori, nu spuneți în seara asta tot ce știți. Spuneți numai ce e de folos. Dar ce e de folos pentru colega ta de clasă, i-a spus? Cântarea, ai cântat-o? Eu v-am povestit că la noi, în pauza mare, două fete s-au lupit una de alta și au început să cânte. Încă mai este loc la cruce și pentru tine, dragul meu. Și o a treia, ce cântare e asta? De unde o știți? De la adunare. O venit la adunare. O venit la adunare. O găsit un băiet de la noi din sat și când o venit la mine să spune că face nuntă, spune, frate Dragoș, de la mine de acasă nu vine nimeni, nici mamă, nici tată. Noi avem în rudele noastre la București, avem judecători, avocați, medici, nici nu mă vor, m-au renegat cu tătul. Și am spus, măi, nu-i nimic, a te-o primit Domnul. Dar în duminica aceea anunță și-o călcat pe firii tătă familia și-o venit. Nu vă spun ce har a fost în adunare. Nu vă spun cum părinții plângeau. Am văzut că își împrumutau șervețele. Era o judecătoare de prin Fălticeni. Eu spun la urmă, domnule, dacă vrem, mai putem veni? Zic, veniți când vreți, noi vă chemăm. Dar două fete au cântat o cântare. Nu n-o sta cu căștile în urechi, să mănânce gumă, să scuture din cap, exact ca celelalte. Nu, nu, nu. Astea două fete au cântat ce trebuia. O vorbit ce trebuia. Despre strângere de ajutoare, că cei din Ahaia sunt gata de anul trecut. Ați dăruit toți ce trebuia să dăruiți? Ați vizitat bolnavii toți care trebuia să... Suntem gata? Nu putem spune așa, în mod artificial, sunt gata, Doamne, am mai auzit. Și când a venit Domnul s-a uitat, nu eram gata. Ca să fii gata, relațiile cu ceilalți, să spune, căpabil numără aici mult, pe Tihic, pe Crences, pe... Și de Marco, își spune, și de Alexandru Căldăraru, și de Dima, face așa o inventariere și spune, eu m-am rezolvat, sunt liniște, în pace cu toți. Sunteți în pace cu toți? Dacă la noapte unul pleacă, suntem în pace? Nu știu dacă nu v-am povestit eu, un frate, un prieten bun de-al meu, ne-a povestit cu câteva luni acum în urmă, cred că era în iarna trecută, eram în localitatea Todirești, de lângă Pașcani, și fratele spune, măi, Dragoș, te întreb ceva. Spune, a venit o soră la el, s-a mărturisit, o soră care lucrase prin afară, cu o familie bună, câțiva copii, nu mai știu acum câți copii avea, dar s-a certat un pic cu bărbatul. Și bărbatul băia pocăit, înainte de a se culca, au venit și au spus, măi nevastă, poate am greșit, nu e bine să ne culcăm certați, te rog frumos, iartă-mă. Dar el atâta îi spărea, du-te să nu te văd înaintea ochilor. Și el toată noaptea s-a frământat, s-a foit, că chiar așa era așa, s-a trezit dimineața să plece la lucru. Și se duce dimineața, spune, măi, eu mă duc la lucru, te rog frumos, iartă-mă. Ea a spus, lasă, mai vorbim, du-te tu la lucru, mai vorbim. Și era tare supărat. Și colegii au spus, mă, ce ai? Nu, n-am nimica. Și la pauza de masă, când toți mâncau, pregăteau mâncarea, omul ăsta a căzut jos, top, cardiac și a murit. Acum cine îl anunță? Pe nevastă. S-au anunțat, s-au îngropat și nevasta asta a venit la prietenul meu, un păstor de acolo din zonă și a spus, măi, frate, Ionică, bărbatul meu începe să putrizească. L-am îngropat.
Oare el a murit neiertat de mine? Spune frate Ionică, eu să mai am mântuire odată? Deci nu era problema, era durerea, au rămas singur cu copii. Durerea mare era când bărbatul a cerut iertare, a spus, du-te că nu vreau să te văd. Și vine Pavel, spune, eu sunt gata. Și de Alexandru m-a spus, mi-a făcut mult rău. Feriți-vă de el. Dima, din dragostea pentru lume. Dar uite, am atâția care au rămas cu mine. Eu mi-am rezolvat problema cu toți. Aveți toate problemele rezolvate? Să te culci mânios, mânioasă? Să n-apună soarele peste mânia voastră? Sau păi vine Domnul un accident, vine un nebun de ăsta, teribilist, și intră cu mașina în tine. Și auzi, sora cu tare, accident, fratele cu tare, dar nu eram păcat cu toți. Acum, recent, a fost la o mormântare și la moartă, o soră de corp, n-am văzut-o. Familia a scuzat-o, că e bolnavă, că nu poate, dar alții au spus, dar nu a vorbit de ani de zile. Dar nu era vinovată sora asta decedată, cealaltă, care s-a lăsat de pocăință. Și atunci am spus, suntem gata? Cu cei din familia ta ești gata? Ești în păcat cu toți? Dumnezeu să ne ajute. Am așezat viața între rutină și surpriză. M-am îndreptat pe versetul acesta în care Pavel spune, eu sunt gata. Raportarea lui față de Dumnezeu, față de slujbă, față de semeni, era corectă și el era gata. Dintre evenimentele mari, și acum ia termin predica, ce li se pot întâmpla, cel mai mare eveniment va fi revenirea Domnului Iisus. Evenimentul ăsta va curma toată activitatea. Așteptarea asta curmă toate așteptările care le avem noi. Eu te întreb, pentru asta ești gata? Nu știm când va veni Domnul. În noaptea asta, sau la anul, sau mâine, sau peste 100 de ani, poate murim noi între timp. Întrebarea, repet, du-te cu întrebarea asta acasă. Am fost la rugăciune, du-te cu întrebarea asta acasă, până acasă meditează. În relație cu ceilalți, în relația ta cu Dumnezeu, ești gata? Că striga Amos în capitolul 4, versetul 12, pregătește-te să întâlnești pe Dumnezeu tău. Că este o întâlnire personală. Nu trimiți avocatul în locul tău la judecată. Nu, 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 nu. Poți să ai bani, banchieri de pe lume să fii. Nu. Asta tu în fața lui Dumnezeu. Este o întâlnire surpriză. Eu nu le-am cu știrile prea tare. Dar acasă mi-a spus cineva, un băiat că a murit, cel mai bogat om din România, au căzut cu avionul. De ce l-a pus pe altul să cadă în locul lui? Și el s-a dus să cadă din avion unde s-a dus? Nu! No. Dar întâlnirea asta cu Domnul e o surpriză de multe ori. Suntem gata? Este o întâlnire de care pe care nu o putem evita. Toți care au murit se vor întâlni cu Domnul și toți oamenii mor. Este o întâlnire definitorie, acolo se hotărește soarta ta. De acolo încolo nu mai e pocăință. După ce ai murit și te-ai îngropat și stai în fața tronului de judecată lui Hristos, spui, mai lasă-mă să mă pocăiesc. Nu mai e. Știi când e loc de pocăință? Astăzi, în seara asta. Dumnezeu să ne ajute să ne pocăim. Eu am ales versetul acesta, că s-a vorbit de revenirea Domnului. Și îmi chinuiesc mintea și gândul-mi și îl frământ. Și de atâtea ori eu nu m-am găsit gata. Nu suntem arhangeli veniți din cer, suntem oameni cu slăbiciuni. Și câteodată spun, Doamne Iisus, mai lasă-mă să mai pot repara, mai lasă-mă să mai pot ierta, mai lasă-mă să mai pot pregăti. Dar până la urmă ne vom întâlni cu Domnul. Pentru evenimentul ăsta, să fim gata. Amin.